Salutare tuturor! Eu sunt Răzvan, tu cine ești, mă? Deci, am așa, Eu sunt Alex. să mă tu. Și suntem pe casă. Bun, suntem pe casă. Ieri, nu știu, n-am avut chef de filmat, bine, pe Răzvan n-a avut chef de filmat și am zis, bă, hai măcar să jucăm off camera. Și pot să zic că chiar am lucrat, adică am făcut o grămadă de modificări. Sper să nu vă spărați, dar n-a vrut să filmăm, e vina lui. Dislike. Și să începem. Suntem pe casă acum și hai să coborâm pe aici, unde am făcut eu o mică stâncă și curge niște apă din ea, adică asta e doar de design. I don't know what Ne-a to say. folosit-o goldul. Am luat și niște gold și mi l-a ciorit. Ah, Până la stânca lui. 7 bucăți de gold am pus. Mamă, ce mult. Bă, stai că înseamnă o grămadă. Așa. Deci am făcut chestia asta, mai arată o dată la cameră. Mai arată așa cum se vede, știi? Mamă, deci Deci e se vede incredibil, mă, vine apa din cer, așa, nu știu de unde vine. Vine dintr-o bucată de acolo goală de piatră, uite, vezi? Adică Da, mă, da, e un știu. bloc gol și vine de acolo. Bun, hai să Aia. mergem un pic la fermă. Aici am făcut eu niște terraforming Aici pe am aici, pe la... făcut el niște terraforming ca să arate mai frumos peștera când intrăm. Da, aici de minat. Și eu s-am minat o grămadă. Și am mai minat, am făcut rost de iron, de lapis lazuli, gold, redstone. redstone. Dar din păcate Așa. nu diamante. N-am făcut asta. N-am găsit diamante, deci cred că am făcut, uite un zombie. Bate-l, mă, Cred că am făcut vreo 5-6 stack-uri de, ăsta cum îi spune, de cobblestone, dar n-am găsit cobblestone cât am minat. Aici a pus ăsta, a pus la sugar cane-uri. Am pus la sugarcane-uri atât de multe pentru că avem nevoie De de foi. paper Da. și apoi trebuie să facem rost de cărți și de, cum îi spune, și de leather ca să facem și noi enchanting table. Știu. Aici Răzvan a mărit ferma, eu am mărit ferma sugarcane și hai colea sus. Da, uitați mă. De... Așa, Ce erau pe câmpia asta foarte multe oi și noi le-am făcut o groapă Unde și le-am mă? pus aici. Sunt sus. Uite aici sus. Gata, te-am văzut. Sunt Am pe făcut- două ceancuri. Am pus foarte multe oi aici. Adică nu sunt foarte multe, sunt F3, 7. Sunt de 7 oi. cât ne-am luat să le punem. Că nu intrau, bă, le împingeam și nu intrau. Da, sunt niște oi care stăteau pur și simplu pe aici și noi am zis să le luăm. N-am de mâncare. Așa, acum în casă. Acum Am în modificat casă, o grămadă în casă. O grămadă. eu am ceva, deci am o nebunie la cap. În fiecare casă vreau să am bucătărie. Și E dacă, foame, mă. E dacă foame, nu am bucătărie, parcă nu simt că e casă. Bun. Intră tu și intră ușor așa. Deci, Deci intru frumos, cum F1. intrăm așa? Uite, mă. Așa frumos, prima dată intrăm, pac. Televizor unde e? Nu mai e Nu mai e televizorul! Unde e televizorul? Nu mai e televizor. Nu mai e televizorul. După aia, așa frumos, așa un pressure plate, știi? Dăm pe el, mamă, să ridică, bă. Crafting table. să băguise. Să ridică, mamă, ce șmecher. După aia, ne întoarcem frumos. Așa. Ce e asta? Aici este E bucătăria făcută de mine. Sper că arată bine. Aragazul, hota lui Cică, deci am asta e hota. Băi, A fost ideea ta. fă și tubul, bă, cu hota. Fă tubul. Ce de tub? afară. Ăla, mă, bulanul. Nu știi? A. Muri săracul. Ai ce măsuță. Ce tu? Da. Ok. Ai ce măsuță frumos. Colța, S-ar chestii. putea să mai fiu întrerupt, deci... Da, ok. Așa, deci asta e, cum îi spune, Dă-te, mă. bucătăria făcută de mine. Mamă, deci, Aici, bă, da. deci, E punem foarte simplu, un dropper cu un buton pe el, niște carne în el și Bă, o ușă. nu fără piatră de câp. Bun. Aici sus, pur și simplu vrem să ne facem camerele. Încă nu vede. Vino și sus. Vino și sus. Aici pur și simplu vrem să ne facem camerele. Ok. Aici în stânga va fi camera lui Răzvan și o va decora cum vrea el și aici în față va fi camera mea. Vom face pur și simplu două camere. Trebuie să-mi Și- pun ping pack-ul. Și să pun tablouri. Așa și Mhm. după cum observați, E ceva cam pe aici? aproximativ în locul unde era televizorul, coboară din nou. Aici vrem să facem cameră cu chesturi, ca să nu mai stăm cu chesturile pe afară, prin casă, așa, random puse.
Și cu siguranță ați văzut încă un chest acolo sus, ăla e pus... În plus. Da, exact. Telefonul le taci din gură. Te dăm pe mut așa. Bun. A, și dacă n-ați văzut încă, cum îi spune, am făcut și drumul. Și drumulețul, ascultă-mă, uitați-mi de el. Drumulețul ăsta l-am făcut pur și simplu așa. Deci, în episodul ăsta, În caz că nu știți, drumul ăsta seamănă cu ăla de lei de acasă. Numai că ăla avea nevoie și de niște găuri în el. În fine. da, exact. Așa, aici o gaură, La aici mine o de acasă în gaură. realitate, adică Da. stau din Craiova într-un cartier cu străzile neasfaltate și... Care mă, că toți se face mai puțin de a noastră. Da. Decât aia e singur cu opinia. Mă rog, hai, mai bine... Așa. Astăzi, sincer, nu știu ce vreau să facem. Cea mai bună idee ar fi să terminăm măcar de făcut camera, chiar dacă nu punem chesturile în ea. Bă, ce facem, să zic eu? Plantăm niște biriciuri, Bărciud? da, ca să luăm lemn de la alb, știi? Ok. Să punem jos lemn. Asta e că mi-au mai rămas 4 pistoane. Pun pe aici random, să fie clar. Le punem aici sus. Le pun random, nu mai stau să le aranjez, Am să și eu chestii. 32 bărciud. Mă, eu cred că mă duc totuși să fac camera. Bă, și ce te rog eu? Ia, Tăi copacii. ce copaci? Ăia de băci, de sunt cum ești din casă pe Aștept munte. o secundă, stai să-mi fac și eu un topor. Adică am Că aici. sincer, mi-e mai ok să minezi eu decât să tai copacii. Adică urăsc să tai copacii. Bun, deci mă duc eu să tai copaci, ok? Le unii- Toți copacii aia din față de acolo, da? Da, aia de pe munte. Ok, mă duc acum. Lopăți. Bă, nu e munte, e deal. Și mă duc să-i plantez din nou ca să facem rost totodată de bărci. Ușor. Bă, nu. Mamă. Așa, o să se facă din nou noapte, dormim. O, creeper, nu pot să cred. Că ia pe urmă. Dar noi la cât încep până Bubui, nu bubui, gata, n-am bubuit. Na, bă, băi, mă, ce bă. Băi, cred că fără 5 minute. Ok, deja și un sfert terminăm filmarea. Deci, ca să știți, o să facem mai mult off-camera, construcție. Și ne pot că vă arătăm, am făcut asta, știți? Cam așa lucrăm noi. În Da. episod n-avem destul timp să facem ceva, și decât începem sau nu începem și nu terminăm. Începem și nu terminăm. Da. Ok, hai să ne culcăm, că văd că s-a făcut Ne culcăm. noapte. Ok. Ne culcăm că nu am chef să se spawneze mobi. Și, Ok. bă, nu știu Hai cine, că- dar eu, de când am început seria de Minecraft, bă, joc Minecraft și mă distrez. Nu știu cine, dar eu mă distrez, jucând. Da, și eu, adică e fun, nu știu. Adică nu mai e ca atunci când jucam noi singuri, știi, fără să filmăm. Da, adică acum practic, nu știu cum să spun, filmezi cu un scop. Adică atunci joci cu un scop. Da. Atunci jucai pur și simplu, adică jucai așa de plictiseală sau... Da. Acum, bă, știi că filmezi pentru niște oameni care se uită. Da. Sunt 30, 40 de vizionări la fiecare clip. Da. Cam așa, cam atâtea se strâng. La cele cu LOL, Să sunt mai multe. sunt chiar mai multe vizionări. Dar la cele mai ca sunt mai multe comentarii, ceea ce e ciudat, pot să zic. Da, Ăsta îl postăm de seară, nu? De seară da, pe 9. da. Și s-ar putea, da, cred că după aia mai jucăm Minecraft, nu? Da, jucăm. Ok. Poate filmăm și un meci de LOL. Ascension noi poate jucăm. Ascension, da, s-a băgat cum îi spune, un mod de joc nou. Adică dacă știți și cum era Dominionul, cred că toți știu cum era Dominionul. Până să fie scos, desigur. Da, cam ca ăla e. Da, numai că... Da, mai puține puncte dacă mă înșel pe domeniu, fac mai decât 500 de făcut. Atunci, acum pe ăsta sunt 200 Da, de 200 și puțin mai diferit cu ăla, trebuie să mă pe zera din mijloc, știi? Bun, deci fii atent, eu am 3 stack-uri de birchwood planks. Crezi că ajung? Trebuie să locuim și podeaua, Bă, Ok. atunci hai că mai plantez câteva. mai plantează. Ok, scot și... Nu, încă nu mai pute podea, să o scot, deocamdată vreau să văd cât vine. Vezi că o să scot sapling-urile ăștia, că sunt puse prea apropiate de tine. Scoate-le, mă, le pus așa random să crească, dă-le naiba. Da, știu. Da. Bun, hai să... O să le pun mai lângă casă. Ca să aibă și N-am tot. rază de aia de creștere, știi? A, da? Cum vrei, Da. cum vrei, bosulică. Deci o să pun unul aici. Să pun unul aici.
Ce-a făcut ăsta, Să mă? pun unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul Pune-mă aici. câte vrei, pune-mă Aici. câte vrei. Să sparsă lopata. Nu aici, nu. Mai avem iron. Aici, da, cum să nu, aici. Ia fac eu de Aici. iron, să-mi trec palme. Stau cu de piatră să fac, bă, mă lași. Aici. Aici. Luăm... Stai să iau și copacul ăsta. Oak. Că o să dă pur și simplu așa degeaba pe aici. Eu aș vrea să facem un terraforming și în partea asta stângă. Partea din stânga casei, știi? Bă. Da. Să vin cu asta să faci aia pistonul să meargă. Păi ce s-a întâmplat? Tu ai pus în pământ, știi? Și eu pe acolo Așa. să pai. Ma. Vezi tu și-l pui la loc. Da, am făcut sempre de un sticky piston. Păi stai puțin. N-am mă și reston, hai, bucata de reston. Păi stai puțin, că mie mi se pare prea... Nu, ajunge. Deci, ok, stai puțin. Cât e sub casă, știi? Cred că mai merg Da, înțeleg. Deci, eu zic să... Adică nu. Hai să ne oprim totuși până în piston, ca să rămână farmecul. Ok, așa atunci punem perete și peste Punem peretele, fii atent. Pune de piston, punem sau? Punem pune și peste peretele. Așteaptă un pic. Dă și mie niște băci. Dacă Uite, dă-te un pic. Până aici. ai. Ok. Și asta Deci- pare să degeaba. Ce? Păi cam da. Ok. Pune torțe. N-am. O să fac eu off camera din nou mecanic ăsta, cum îi spune, sistemul, ca să nu mai... Acum, țelene. Bun. Dă și mie un târnăcop. Ai un târnăcop? Nu. Mă duc să-mi fac eu. Vino cu asta, vino cu asta. Ai tu ironul la tine? Tot. Ok, dăm 3 bucăți. La dăm- 55. Mulțumesc. Să Așa, crești mare. mă duc să-mi fac Ce? una, două Două. târnăcoape de iron. O să-ți dau și ție bărci. Stai să-mi pun itemele în chest. Da. Că am multe iteme la mine Bogat, mă, nefolositoare. ești bogat, mâncați așa. Pac. Oh, stai puțin. Așa. Ok, îmi luăm tot bărciul la noi. Mamă, hai că am ceva. Știu că ai ceva. Și pe aici. Deci Și până pe aici, ok, bun. Deci, Ia uite, aveam noi col of casă și le căutam prin mină acolo. Ia uite. pac. Mă, eu aș vrea totuși să facem podeaua cu un model ceva. Bă, cum vrei? Nu știu. E decizia ta ce face cu podeaua? Am nevoie de niște torțe. Ai torțe? Două. Pune una aici. Nu, stai puțin. Eu spar podeaua, mă. Stai din Pune gură, și eu tu spar una podeaua. aici. Bun. Stai mă, sunt pe Moody. Deci pe Moody. Da, nu, sunt pe 50% brightness. Hai că-l Muzica dau din pe Minecraft nu bright. e? Pac. Bă, n-avem muzică în Minecraft, ok. Până acum, 3 episoade filmate, aveam muzica pe off. Și toate sunt pe off. Toate. Deci, da. Nasol. Trebuie să mă să fac și o lopată de iron. Am eu una. Îl fac și eu. Da. Ironul e aici. Sticurile De ce n-am mai astea făcut? aici. Da, nu mai... Îți fac și eu o lopată, da? Am deja de iron. Deja am făcut două. Aia, păstrează-o, mai folosim. Bun. De ce ai spart torța aia? Obișnuită. Dai copul în jos. Stai, că cred că ăsta... Nu, da, pune ce facem, pune ceva. Deci până aici o să punem pac. Da, și pui... Pac. Da, ok. Dă și mie niște de la, niște lemne. Ia poftim. Cât ai? Cât e stack când ai, mă? Cred că ți-am dat un stack jumate. Păi și eu mai am 2 stack-uri. Doamne, dar luași la lemn. Luași la lemn... Luai ceva. Vă că luași. Asta e. S-ar putea să modificăm ceva, că totul e alb și nu-mi place. Ia, modificăm altă dată. Podeaua neagră trebuie să o facem, știi? Ar fi o Păi, idee. ai vrea să facem podeaua neagră? Din de la, nu știu, Dark Oak sau nu știu cum se numește lemnul. Păi da, dar până găsim noi Dark Oak. Da, știu, asta e, trebuie să și găsim. Deci zici, până ce să facem asta, ok? Stai. Și gata un stack. Cred că fac risipă, da, asta e. Contează, mai luăm. Am plantat eu. La lemn e infinit. Apar nu.
faci tu. O să mă duc să fac... Stai puțin. Deci cam asta e camera. Da. Da, nu-mi place cum vine aici. Da, e cam... Acolo în spate? Da, aici e... Da, aici e... Stai puțin. Unde e cam alb, atât să Păi pun eu și ce ți-am- ceva, eu ce ți-am acacia. Acacia. Eu ce ți-am spus? Stai puțin. Pun niște acacia sau? Acachia. Ok, ce vreau să fac? Uite mă că uite-ai. Bă, uite ce vreau să fac. Fac chesturi. Deocamdată nu. Pentru că nu avem ce să punem jos, știi? Da. Adică o să sortăm noi astea Ultimele. off camera, știi? Da, mă, vreau să fac și toate. Fă niște torțe, chiar avem nevoie de torțe. Și pe alea poți le faci în inventar, dar uitați-mi, da. De ce nu, mă? De ce nu-mi ziceți? Nu, aici nu merge. Eu am uitat că poți să faci tot în inventar, dar eu. Mai pun așa în colțuri. Și un... Da, într-adevăr e prea alb. E spălat cu pervol, mă, ce și tu. Da. Da, deci camera asta mi se pare, nu știu cum să spun. Pe lângă faptul că e foarte albă, Da, așa e cam plain. Nu știu ce zic. da. Bă, sau... I-aș ce face să un facem? design ceva. O bară, ceva de acacia sau ceva, nu știu. Pe sus, pe jos, știi? Secundă. Colțul de acacia, poate, nu știu. Știi, așa, o ramă de aia făcută acacia, nu știu. Deja au crescut Copăcei? 3 copăcei, da. Eu crezi că, bă, ce, am eu ceva cu ei? Am eu ceva cu ei, mâncați-și. Nu știu, mâncățăș. Mâncați-și. Oh, stai să După aia să adun mergem cu sapling-urile. Poftim? După aia să mai zic încă o fază de azi. Ok. Acum am de mâncați-și. După aia, off camera, nu on camera. Așa. Bun, am mai făcut rost de 5 sapling-uri de bărci. Bă, da, avem la coal o grămadă. Coal. Da. Bun, deci camera arată bine, n-am ce zice, doar că e prea albă. Da. O să facem noi un design, o să fac eu, că el se pricepe, el nu prea se pricepe la design. Bă, nu mă face de râs, mă. Eu sunt cu terraforming-ul și cu minatul. O secundă, totuși nu arată foarte bine chestia asta aici. Mă Crede-mă, crezi? Cu înlocuiește. lemn. Nu, îl dau acum o bucată după ce a făcut de omul ăla, bă. Și ce putere am, mă? Ieși un pic de acolo, stai. Bă, da. Stai că o sparg eu. Bun. Pac. Eu zic că atât ajunge, adică totuși. Stai puțin. Da, de cam așa un pic asta, vezi? Stai. Așa ok. Păi, Nu, nu era nu. la fel. Nu. Nu era la Pe fel. asta o tăiem. Stai puțin. Au! De ce dai, mă? Bulangiule! Nu mai dam Așa, bulangiule. deci eu zic că așa e bine. E, ok. Ba, nu e bine. Aici, hai să Tăiem anas. Nu. Tăiem asta și cu asta. Hai mă că merge și așa. Și lași așa plain. Păi, da, ce are totuși. Ok, lași așa plain, ok. Sau nu, stai. Mamă. Stai că acum mă gândesc. Bă, eu... Cred că am o mică idee de... Ce fel de idee? Bă, Mm. eu vreau televizor, mă, da. Rău vreau televizor, știi? Uite mă, ce am făcut. Ce... Bravo, mă, ăsta. Așa. Deci eu acum m-aș gândi, mă. Vrei un televizor? Și ce să facem? Ia vino sus, dacă ai timp. Secund. Deci să împingem peretele ăsta mai încolo. Să împingem Peretele peretele mai încolo, că... pic. Așa, știi, mai încolo cu câteva blocuri. Știi? Așa? Și să facem un televizor? Hai să facem ceva genul perete, știi? Perete Așa? undeva. Un fel de cameră separată, știi? Gândește că ar fi o cameră de comandată, știi? Da, știu ce vrei să zici. Și pe peretele la mare pui televizorul. Așa m-aș gândi eu. Nu știu. Așa mă gândesc să fie mai mare casa și să fie așa mai primitoare, știi? Vedem, poate dacă are cineva o sugestie în comentarii,
Să spună, mă, fă aia, nu știu, fă aia, Ia fă stai, mă, aia. tu. Ia zi. Muzica din Minecraft. S-a auzit? Da, bă, de-aia la Corasonie. Și parcă acum văd muzica de Minecraft peste mine. Ca sunet, știi? Parcă văd. Mi-e și frică. Ce facem? Ce facem, bă? Ce facem? Bă, culcă-te! Culcă-te! Acolo? Da, mă, sniper-ește sniperul. Bă, ușor! Hai. Mă, sniper-ește Te sniperul. sniperește sniperul? Gata, m-am culcat. Mă sniper-ește skeletonul, mă. Și n-am chef să mă sniperească. Da. Așa? Ești un sfert, man. Mm. Deci cam ar trebui să închidem. Hai să mai, nu știu, No. chiar nu știu ce să mai Hai facem. pe casă. Hai pe casă, ok. Deci, în episodul ăsta n-am făcut prea multe, adică doar v-am arătat ce am lucrat. Am lucrat o țără la... Și Cu să ne camera, spuneți ce dacă vreți chestia cu... Ideea mea? chestia cu, da, cu televizorul cu extins casa. Și să ne spuneți ce vreți. Să vedeți cum lucrăm noi on camera sau să vedeți rezultatul on camera și mai lucrăm noi mai mult off camera. Bă, asta e faza, nu știi la ce. Unii poate vă așa, unii așa, știi? Da. Să vedem ce Și facem. o să încercăm să împăcăm pe toți, făcând un episod în care lucrăm, făcând un episod în care prezentăm ce am făcut off camera, vedem noi. Deci, spuneți-ne. Mă, Că și sunteți câțiva care chiar vă uitați și, mai na, comentați. da, mai comentați. Bun, hai, fă intro de terminare. Outro, mă. Exact, Intro de terminare. Outro. Ești deștept, mă. Așa, ok, vină mă lângă mine. hai că vin. Ia-mă în brațe. Ia uite, ia uite. Așa, nu mă împinge nici smitile de bat. Volangiule, mai deci. Așa. Ah, și mi-a dat chestia aia cu sticky keys. Știi? Când Da. apăs de multe ori shift. Da. Așa. Oh, sticky keys-ul. Gata. Ți-a dat? Da, ok. Taci Deci. telefonule. Aici o să încheiem. Sper că v-a plăcut. Dacă a plăcut, like, share, subscribe, comment, etc. Mamă, un creeper. Bate cu el. Na. Vă lăsăm. Ceau, les. Ciao, les.